O mică intervenție și eu, dacă îmi permiteți. Acum că Ian cu Albert s-au împăcat și Albert cu Ian s-au împăcat, bă, handicapaților, de ce mă când se împacă niște oameni, nu sunteți în stare, mă, mânca mea spula, să vă bucurați pentru ei? Bă, sunt și ăștia băieți, au dat-o la pace, nu se caută prin oraș, nu e scandal, e totul frumos. Stați și vă bucurați ca sclavii aia pe internet când se ceartă unul cu altul. E gen, ce pula mea aveți de câștigat, bă, bulangiilor? Acum de ce nu ieșiți să ziceți ce tare că toți bulangii ăștia care dădeați share la înjurături, la chestii, la când au certat, care tot puneați pe aia pe foc, care pula mea, acum unde pula mea sunteți, mă, davași la Clănțălău? E frumos? Și oficial toți oamenii